Și de rușine de omul ăla. Noi avem așa și noi. Când, tricou, cred că. Când vine Cătălin, mi-e o rușine să dă mine. Când hai mă, lasă-mă. Băi, extraordinar. Arăți și în seara asta ca în orice altă seară, ca în orice altă zi. Pentru că lumea trebuie să știe, nu ne întâlnim numai pe aici. Ne mai vedem și până oraș, ne mai întâlnim pe la diferite, în diferite locuri. Efectiv scos din cutie de fiecare dată. Băi, asta trebuie. Băi, felicitări. Dar e puterea exemplului. Este... Trebuie să fii în felul ăsta. Da, dar nu e greu. Să fii întotdeauna impecabil, absolut impecabil. E enervant. Acum să zici, când vii la televizor, da, te mai aranjezi, dar nu știu. Dar... M-am întâlnit acum cu vecin și îmi spunea, de cine, ce bine, arăți, cum te... ce frumos te mașinist. Aș vrea să fiu așa ca în training ca tine, dar nu pot că mă duc la capacul. Da, bine, acum. Dar tu ești tot timpul, ești tot timpul super, super aranjat. Și mă gândeam că este un stres, știi, să nu te prindă lumea în offside. Da, e un preț pentru că, așa cum spuneam, e puterea exemplului, trebuie să port hainele pe care eu le fac. E adevărat că port și alte branduri, nu sunt ipocrit. Port și... Eu te-am văzut și în alte, exact, da, am văzut și în alte. Dar cele pe care apar hainele de ceremonie, de gală, sunt în mare parte, într-o proporție de 90%, făcute de, de noi. Dar ai un creator preferat? Mondial, ca să zic așa, un da, brand preferat. Da, acum, dacă spun trei, pot să spun, nu? Poți, nu știu, da, dacă nu poți să-i diferențiezi pe aia trei, spui da, pe trei. Nu, da. Fără doar și poate e vorba de Versace. Versace. Asta, el m-a format. A, da? Da. El te-a inspirat? Da, Tom Ford și Gucci. Și Gucci. Versace, întotdeauna mie mi s-a părut că este în zona asta mult prea țipătoare, nu? Sau are și, are și variante... Versace pentru cei care, într-adevăr, trebuie să știi să-l porți. Și trebuie să ai față de Versace, trebuie să știi că dacă să-l nu, porți, trebuie da. Acordeonul. Ia, exact, nu? Bravo. Așa am avut tot timpul impresia. Băi, deci, e, Versace, la, e la limit. E la atitudinea aia și nonșalanța aia de a purta hainele Versace, zicește acordeonul. La un moment dat, pe vremuri, da. Când el trăia, se șicana cu Armani și îi spunea Versace lui Armani, lasă-mă că tu creezi pentru neveste, pentru soție, eu creezi pentru amante. Că erau mai, da, mai chic, mai, da, mai da. Sexy. Da, deci până la urmă totul vine din atitudinea cu care porți. Exact. La polul opus, vorbim de Tom Ford, care Tom este Ford, foarte care e super elegant. Clasic, foarte expensiv. Da. Dar... Îmbrac și, să știi, îmbrac și branduri din România. Îmbrac, dacă îmi place ceva la un creator român, un coleg de-al meu la o prezentare, îi spun, vreau și eu asta. Și îmi spune, vrei, o să o port și chiar o port și îi dau tag. Adică să vadă că l-am purtat. Dar care mai sunt colegii tăi? Că, din păcate, săracii doi s-au prăpădit, care erau cunoscuți, Răzvan Ciobanu și Ștefan Pelgă. Păi nu mai erau... sunt. Asta să știi că aș vorbi eu mult aici în emisiunea asta ta, dar... Lasă, tu, să nu... Tu întotdeauna la noi ai putut să vorbești tot ce nu mai sunt. Uneori văd tot felul de designeri de ăștia meteorici care vin cu plăsuțele, cu... Da, una e creatorul, altul e designer. Creator, nu, nici eu măcar nu sunt. Creator a fost Chanel, nu? A fost Dior, asta zic, a fost Armani. Ăștia sunt cei care au făcut ceva și care au avut ceva de spus și după care se mai învârte roata acum. Noi suntem designeri. Design. Dar ceea ce se întâmplă acum e... Aș putea spune chiar o ușoară prostituție în fashion, pentru că sunt foarte, mai ales femei, foarte multe fetițe din astea care apar, le dă soțul, amantul sau cea în dotare niște bănuți ca să scape de ele cum... și atunci fac ori case, ateliere de fashion, da. Ori saloane de frumusețe. Și uite așa, își au cele ocupate. Da, da. Și le vezi cu niște prostioare sau la festivaluri de modă, că sunt niște festivaluri de modă în țară, niște săptămâni ale modei, unele da. Sunt extraordinare, da. Cel făcut de Irina Schroeter. Mă rog, sunt câteva, două, trei, restul la fel. De la Iași. Da. Zeci de designeri apăruți peste noapte, care nu știu cu ce să mănâncă nimic, care vin, știi ce înseamnă să vii cu niște trențe, că n-am cum să spun. Și cu, n-au pantofi, n-au accesorii, n-au muzică. Ei nu știu, să-și facă o ieșire, o scenografie. Eu ăla, nu știu ce caută în lumea asta. Dar, sau se nasc tot felul de agenții de modele. Tu știi că agenții de modele sunt doar câteva în țara asta și care contează. Ia, MRA-ul. MRA-ul, au fost acolo, au pornit. Și de acolo au pornit toate misurile. Mădălina Ghina, cele mai frumoase femei și bărbați. Și, pe urmă, mai atitudul. Da, Valiu Pungă. Da. Mai sunt câteva care, într-adevăr, sunt ok. Restul sunt niște chestii care jecmănesc copiii uite de bani. Uite cum arată concursurile de Miss la noi. Alte prostii. O valea plângerii, efectiv. Alte prostii, ți-am zis, jecmănesc copiii de bani. Jecmănesc modelele astea tinere de bani. Missurile la fel. Auzi, Miss nu știu care, Miss nu știu care. Băi, nene, băi, părinți, că părinții se devină. Revedați-vă cu reveneală. Pentru că ei n-au trăit chestia asta, acum vor să își împingă copiii către pierzanie, pentru că dacă la copii
Și la copii o problemă, că îi vezi pe aia mici sarcini, nu știu dacă îi întrebi, îți place ce faci? Nu, dar de ce veni la, de ce veni la agenția asta? A vrut mama. Așa a vrut mama. La polul celălalt sunt fetele, că de fete vorbim mai mult, care merg la tot felul de misuri pe afară și pe urmă te trezești de ce e prin Dubaiul de ele. Sau nu numai. Păi de asta merg. Așa e începutul. Da, rampa păi de lansare. E cu acordul părinților. Și atunci asta nu mai zică cineva că s-a întâmplat. Nu mai există, nu mai există un show părinților. Păcă, nu mai există un show păcătos. Nu mai, nu mai au unde să le crească. Oricum, dar dacă le vezi noi vi le arătam. Noi vi le arătam să știți să vă feriți de ele. Bă, dacă le vezi în club, jur. Trebuie să le cer buletinul de acum, pentru că arată la 13-14 ani de 25 de ani. Da, da, au buze toate ca două băști. Da. Da, incredibil, operate la... Ceva la... pe aici totul. Da, ar trebui, aici e o chestie de moralitate a întregii societăți, pentru că ar trebui medicii să nu accepte. Sunt medici. Chiar eu, și... uite, am prieteni care nu acceptă. Vin și le spun, domnule, nu-ți fac. Chiar și cu acordul părinților. Nu, domne, nu. Nu, și nu vreau să contribuie la asta, da. Pentru că te distrug și nu vreau, pe urmă, să mă dai în judecată să facă tot felul de lucruri. Dar nu numai asta, chiar o distruge poate psihic. Oricum, ele merg cu poza celuilalte, știi? Da, da, da. Vreau ca cealaltă. Da, ai un discurs extrem de radical. Seamănă foarte mult cu cel al lui Adi Goianu, noi l-am mai tot invitat pe aici. Același tip de... E totuși o frustrare să vezi că ți-ai dedicat toată viața unei idei, unei pasiuni și n-a răsărit, adică sunt o floare, nu se face primăvară. Tu nu, și mai știu eu. Nu, dar știi ce? E chestia asta, e frustrant. Muncești de, cum ai spus, de 30 și ceva de ani, o viață. Uite, eu am înțeles, mi-am sacrificat sănătatea, știi câte probleme am avut. Mi-am sacrificat viața de familie, viața personală, pentru că, contrar tuturor aparențelor, tot ce vedeți voi pe Instagram este doar faptul că postez să arăt că am fost acolo, dar nu înseamnă că mă distrez non-stop. Noi am mai vorbit despre asta, despre singurătățile tale. Vacanțele mele spirituale, alea sunt ok. Dar, în rest, este o chestie în care efectiv muncesc. Uite, am fost, de exemplu, de două luni am fost în țară. Aici voiam să ajung ușor. New York, apoi Paris. A fost pe Dubai și am avut trei prezentări la Dubai, după care s-a nimerit să fie Antoldu, am rămas la Antold. Asta e viața mea, sunt imagine. Ai asistat și la bătăile de la VIP? Ce nume? Ai asistat la bătăile de la VIP? Nu, n-am fost acolo, eu am stat la Ultra VIP, am stat bine, mersi, cu prietenii mei, ne-am distrat. Ce se întâmplă? Hai să dăm și totuși cezarului ce al cezarului. La Dubai a fost o provocare pentru toată lumea. A fost într-un loc superb, locația este superbă, dar într-o țară musulmană, într-o țară în care publicul era mare din această zonă, se putea întâmpla orice. Cu toate astea, n-am văzut o mizerie pe jos, un munc de țigare, lume care să se certe și era ceva imens, huge. Că s-au mai certat acolo românii între ei. Tot românii s-au certat între ei. Totuși, a fost un eveniment care, după prima seară, a fost declarat, deci prima seară, oricum, românii noștri, haterii, românii spuneau, o să iasă nasol, o să iasă rău. Ei, nu, n-avea cum să iasă după nasol. Prima seară a fost declarat, bine la noi, cum dracu să nu iasă bine la ei. După prima seară, cel mai mare eveniment de muzică din Emirat. Da, după cele patru seri, peste 250.000 de spectatori, în toată nebunia aia, e ceva, adică, în loc să ne mândrim că facem așa, hate. A fost puțină lume. N-a fost, nu știu. Cum au fost 120 de designeri, să zic, de DJ, au fost 250.000 de oameni. Ce? Dar atâta răutate și românul nostru, știi, să clănțene. Da. Nu despre asta, lasă-i. Deci am făcut prezentele acolo, de la Dubai am plecat direct la New York, la săptămâna mod de la New York, împreună cu Clara, că suntem frați de 600 de legați. A fost Clara la noi săptămâna trecută. Da, acolo am expus la cel mai mare târg de fashion din lume, pentru cine nu știe, este vorba de Coterii. Coteriul are peste 8300 de expozanți. Noi ne vindem acolo, vin buyer și cumpără de la noi ceea ce este important și nu numai de la noi. Sunt și alți designeri adevărați sau fabrici adevărate care vând direct de la New York. Am venit la Paris, la Fashion Week Paris. Dar cum ai făcut cu colecția? A fost aceeași? Ai avut trei colecții după tine? Sau cum, au plecat cinci colecții în cinci direcții diferite. Și pleacă în continuare. Nu mă duc niciodată cu aceeași colecție. Mai ales la săptămânale mode. N-ai cum. Asta zic, alea sunt vizibile. Adică, nu. Tu zici Paris, că una e la Paris și una la New York, dar deja s-a difuzat pe toate. Paris, de exemplu, am plecat, am început o nouă colaborare cu o fabrică din Oradea, Amavi, cu care fac niște lucruri extraordinare și spun asta pentru că aș vrea să fie accesat acest nou brand al nostru, pentru că raportul preț-calitate este unul extraordinar și pentru cine nu știe, această fabrică din România cu care eu mă mândresc și cu care eu lucrez, lucrează pentru... Ia ta?
Bă, este într-o colaborare cu cei de acolo, lucrez într-o colaborare, lucrează pentru Balmain, pentru Dior, pentru... În Lon? Escada. În sistem Lon? Da, da. Cu atenție, cu mașinile lor. Ei au mașini și tot felul de aparatură și tot felul de chestii de milioane de euro. Și tot timpul încerc să găsesc parteneri, să găsesc oameni cu care să colaborez și să scot pe piață lucruri frumoase. Dacă tot vorbim de lucruri frumoase, hai să vedem, pentru că trebuie să facem prima paradă până publicitatea să apuce băieții să se schimbe. Lăsăm la valerile sus să ne și explici ce vedem și pe unde au fost aceste, dacă fac parte din cele trei prezentări de care ai spus. Asta este o colecție nouă, să știm, premieră la tine în platou. Mulțumesc. Este noua colecție de ceremonie semnată Vigo. O colecție accesibilă, pentru că lumea spune, domnule, dacă botezatul poartă așa ceva, înseamnă că sunt foarte scumpe. Sunt foarte scumpe, da. Nu, wrong. Ăsta, de exemplu, este un sacou 3D, extrem de elegant, pentru ceremonie, clar, pentru că se știe foarte bine. 3D, pentru care are aceste efecte pe el, nu? Da, da. Care nu știu cât se văd la televizor, dar într-adevăr... Se asociază foarte, foarte simplu cu o vestă, cu un pantalon și, bineînțeles, cu un papion. Dacă observați, papionul nu mai e ca la așa gen pinguin. E cel plouat. Fleșcăi, cum spun eu. Da. Deci, la ce preț ar fi toată ținuta? Ținuta asta nu depășește, eu știu, 4500. Deci până într-o 1000 de euro. Până într-o 1000 de euro. Cu 1000 de euro te măriți. E accesibil, dar stai să vă spun că toate tăsăturile pe care noi le facem sunt făcute în, eu știu, în fabricile unde fac Dolce Cabana, unde face Armani. Deci avem aceleași surse. Adică oameni care se lucrează îngrijit. Exact. Da, și avem, eu știu, la Loro Piana, de exemplu, suntem singuri din România pentru care în acest sezon au făcut tăsături speciale pentru România. Uite. Da. Nu știe la lumea. Fel. Nu știe lumea. Trebuie să-mi dă jos ochelare să văd nuanțele. Da. Un costum elegant cu revereșal, din de data aceasta cu catifea, asociat cu un pantof de lac, pentru că... Și asta nu-l puteți doar ca mire. Cu ăsta poți merge la orice gal. Da, am înțeles. Pentru un costum de ceremonie nu neapărat dacă ești pionul principal. Poți să fii exact. Și naș, poți să fii și invitat. Cu aceste irizații, cum se numesc? Sunt brocard, da. Sunt niște irizații care dau această strălucire, cum vezi și la mine, bine la mine. La tine cu pietricele. Sunt cu niște paiete, sunt materiale foarte mătase, cu bumbac, niște combinații foarte, foarte delicate. Se asortează bine... strălucirea sacoului cu pantofii de la. Cu pantoful, exact. Așa, la aici fel. Pentru cei care au curaj să poarte culori. Știi că să sunt oameni ca noi, ca mine. Da, sunt din ce mai mulți oameni care poartă culori și noi vrem să... Am fost pionieri cu aceste culori acum 20 de ani. Tu și Adina Buzatu ne tot spuneți, bă, aveți curaj să purtați culori, aveți curaj pentru să că purtați... culorile vă întineresc. Că sunt da, trebuie să ai și corpul. Trebuie să ai corpul, da. Hai, nu mai vorbi, că ai corpul. Da. S-a împământenit atât, dacă ești negru, te-ai salvat. Da, nu neapărat. Nu, și să știi că noi facem la comandă bespoke, made to major și pentru oameni cu forme, pentru că majoritatea oamenilor... Manechi. În lumea asta, ca și femeile, sunt cu forme, normal, nu sunt manechi. Așa, și aici tot așa ați văzut un rever șpiț cu din catifea și cu o mânecă întoarsă. La fel, brocardul de care vă spuneam, cu irizația aurii, rever șal, foarte, foarte elegant. Rever, așa se numește? Pare că e un... Șal, da. Sunt mai multe tipuri de reverul șal, reverul șpiț, reverul napoletan, care merge către umăr. Eu am ceva de genul ăsta. Da. Și noutatea sacoului noastre este că nu mai au acele pernuțe. Deci orice sacou este direct făcut pe linia umărului. Nu mai e nevoie de pernuțe să trebuie. Și nu ți iese osul ăsta? Poftim? Nu ți iese osul ăsta, nu. Defineți? Nu, uite, iese da. Și un os. O să-i vezi pe toți. Toate sacoule pe care le vei vedea nu au acele pernuțe. Și asta ce înseamnă? Că sunt mai ușor de purtat? Nu te mai încorsetează? Da. Asta e un sacou care poate fi asociat cu negru sau, dacă vrei, vara, cu alb. Aici trebuie să vorbim mai mult. Da, aici trebuie atitudine, nu? Este o tăsătură din mătase. Da. Extrem de scumpă. Dolce Cabana face exact ceva de genul ăsta. Noi, bineînțeles că nu am copiat, am făcut asemănător, că am făcut... Toți fac la același fabrici, să ne înțelegem. Da, până la urmă... Dar de ce să nu fim îndrăzneți? La fel, noi l-am combinat cu o catifea în tonul... imprimeului pe care le vedeți. Deci, și, în afară de sacou, practic totul e clasic. Da, exact. Să ai curajul să porți peste... Iar aici un sacou metalic, efectiv metalic,
te duce cu gândul la halatul acela de exact, casă. Exact, al lui Hugh Hefner cumva. Dar pe care toate casele mari de modă l-au abordat, inclusiv vorbeam mai devreme de Dolce & Gabbana și Tom Ford, le veți găsi și la ei, dar niște, la niște prețuri colosale. Da, normal. Manșetele și astea de la buzunare, sunt din, clapetele din, sunt, sunt ceva sunt din catifea, nu? Da, da. Uh-huh. Da. Acum încercăm să intrăm așa în divizia grea. Da. Sunt divizia grea pentru că aceste costume sunt brodate manual. Nu sunt, o să vă povestesc că am și niște mușterii pe tema asta. Nu sunt cumpărate de la Bucurobor niște de astea brodele și aplicate, cum fac anumiți designer care se numesc designer. Nu, aici s-a tăiat după tipar produsul, fețele, spatele și începe brodatul. Avem peste brodat direct pe el? Brodat manual, peste 20 de oameni brodează așa ca niște furnicuțe, după care aplică pietre. Dacă vezi la un moment dat, pe asta cred că sunt niște pietre verzi. Le văd, verzi, da, și pot fi și, din natural galbene, cred, pietre semi-prețioase sau prețioase. Deci dacă vrei... În funcție de cât vrei să dai. Da, apropo, un sacou de genul sacou, mai spune, domnule, e cu fir de aur, stai puțin. Un sacou de genul ăsta, cu lucrat manual și așa mai departe, nu depășește 1800, hai să zicem 2000 de euro. De euro. Dar e și munca dracului. Și poate fi unicat, adică nu poate fi, este unicat, pentru că din 100 de modele îți alegi unul. Măcar ca datoață, mai strâm și tot e unicat față de celălalt. Mulțumim mult, da. Anul ăla nu îl speli niciodată, adică sănătate bună. Bă, asta e o discuție, trebuie să ai grijă la curățătorie. Acesta este un clasic. Ăsta e clasic, da. Tot așa cu reversal, dar din o țesătură foarte bună, de cea mai bună calitate, pentru că lucrăm numai cu țesături de calitate, nu facem rabat la asta, dar în același timp, cum spuneam, chiar dacă lumea crede că suntem scumpi, nu suntem scumpi. Multă lume vine în magazinul ăsta și spune, cum, doar atât? Da, doar atât, atât a costat. Da, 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 corect. E foarte bine de știut și de repetat treaba ta. Până la urmă, nici foarte ieftin nu poți să fii. Nu poți, pentru că ești un brand, totul a crescut și te știi. Sunt produse pentru anumite... Făcând săsăturile afară și fiind făcute manual. E adevărat că atunci când faci în sistem bespoke sau made to major, costă, vii la o probă. Adevăratul costă. Și aici avem iară un sacou foarte elegant, frumos, un brocard, da, cu mătase, cu revere din catifea. Știi ce se întâmplă? Când, dacă te respecti și ca bărbat, ca femeie, vii la o casă de modă, îți faci totul pe măsură, vii la o probă, asta e toată... Tot șarm, cum se făcea acum... Ne chinuim să-i convingem de 30 de ani pe oameni să facă treaba da, asta. Da, dar înainte știi cum veneau la o cafeluță, păi doamnele, domnii, la un sigar, le făceai un... Măcar cei care au bani și-și permit ar trebui să aibă... Slavă Domnului, noi avem astfel de clienți. Aveți, da? Dar nu atât de mult cât v-ați fi dorit. Nu. Acum am fi ipocrit să spunem, nu, se simte oarește fluctuație da, și oarește da, criză, dar asta e pe ce. Iar din generația broderilor manuale, broderii alt manual, model, un refer șpiț de data aceasta, la fel, poți să-l îmbraci și ca ginele, pentru că este din, din ce am văzut eu, poți face multe jonglerii și te poți juca, da, dar reverele sunt câteva tipuri și nu ieși din ele. Se mai poate inventa la revere ceva? Nu, în afară de gulerul șar și acest rever, sau fără rever, să zicem, da. Sau fără rever, n-ai loc de improvizație prea mult. Dacă totuși vrei să fii clasic. Dacă vrei să respecti o eleganță, trebuie să aibă un rever, că e șar și mai ales la ceremonie, că e șar sau... Nu, mă gândeam dacă poți inventa o formă... marca ta. S-a inventat roata. S-a inventat. Aș fi penibil. Am înțeles, da. Dar e vreunul care nu se potrivește, de exemplu, la mire sau nu știu. Dacă ești mire, n-ai voie să porți... Dacă e vreo regulă. Da, vreo regulă ceva, nu. Nu, și ce aș recomanda eu, să nu se mai asorteze mireasa cu mirele. Cea mai mare tâmpenie, când îi auzi, vreau să-mi facă, pentru că soția mea are... Nu, dom'le, fă-ți tu într-un fel... Să ai personalitate, iar mireasa să-și facă cum vrea și invers. Cu plus se mai schimbă miresele dacă în timpul ăla. Da, mă rog, între mire și mireasă e greu să zici că se asortează, că mireasa va avea întotdeauna o rochie. Mai degrabă la naș e problema asta. Da.